Acum am turnat-o, da? După cum se vede. Am venit cu ea. Avem greb acolo de 5 mm. Debulatorul în partea dreaptă. Uitați cât de clar se vede. Se vede foarte, foarte bine. Cam așa se trage și apa. Suprafața vreau să spun că e șlefuită, amorsată, e absolut tot ce trebuie. Hai să vă arăt și camera cealaltă cum arată. Și în partea asta deja e gata. Cred că într-o oră, o oră jumate cel mult e pietonabilă.